Scufundarea Titanicului a fost un eveniment neașteptat care a lăsat în urmă o amintire neplăcută față de toată lumea, chiar dacă tragedia a avut loc în trecut. Dar foarte puțini oameni știu ce s-a întâmplat cu adevărat la bordul Titanicului. Astăzi am să vă prezint 10 lucruri ciudate care s-au întâmplat la bordul Titanicului. Cel mai bogat pasager de la bordul Titanicului era John Jacob Astor al IV-lea. Averea lui netă era în jur de 85 de milioane de dolari, adică 2 miliarde de dolari în zilele noastre. În anul 1897 a construit cel mai mare și cel mai luxos hotel din New York, numit Hotel Astoria. Astor a pierit împreună cu Titanicul. A fost văzut ultima dată fumând o țigară pe punte împreună cu jurnalistul și scriitorul de romane de mister american Jacques Futrelle. Violet Jessop este cea mai norocoasă femeie de pe Titanic. Violet era o asistentă medicală britanică care a crescut în Argentina. Avea 24 de ani când s-a urcat pentru prima dată pe Titanic. Violet nu a dormit deloc când Titanicul a lovit icebergul și a reușit să își scrie povestea pe jurnalul ei. Am fost comandant pe punte, a scris ea. Calm, pasagerii se plimbau. Am stat la perete cu celelalte stoardeze, urmărind femeile să se aghețe de soții lor înainte de a fi puse în bărci cu copiii. După ce a petrecut o noapte într-o barcă de salvare, Violet și ceilalți supraviețuitori au fost salvați de RMS Carpathia. 4 ani mai târziu se afla pe celălalt vas numit Britannic și s-a scufundat în Marea Egee din cauza unei explozii inexplicabile. Vasul s-a scufundat în mai puțin de 50 de minute și au murit 30 de oameni din 1066. Din fericire pentru Violet, a scăpat și de data aceasta. Nava SS Californian se afla la mai puțin de 32 de kilometri distanță când Titanicul s-a izbit de iceberg. I-au fost trimise mai multe semnale de ajutor, însă operatorul radio al acestei nave se dusese deja la culcare. Singura navă care a răspuns a fost RMS Carpathia, aflată la 93 de kilometri departare. Chiar și la viteză maximă i-a luat 4 ore să ajungă la pasagerii supraviețuitori ai Titanicului. Fiecare inginer de pe Titanic a pierit odată cu nava. Inginerii au rămas în urmă pentru a menține curentul pornit ca alții să aibă o șansă de scăpare. Rămășițele Titanicului au rămas pierdute pentru un timp de 73 de ani. În 1985, epava a fost găsită la 3810 metri adâncime, lângă coasta Newfoundland. La momentul scufundării Titanicului, apa avea o temperatură de minus 2 grade Celsius. Majoritatea pasagerilor au murit de frig. Un pasager care a supraviețuit incendiului și a scufundării unei nave în 1871 și-a înfruntat temerile și s-a urcat la bordul Titanicului în 1912. Dar din păcate pentru el de data aceasta s-a scufundat odată cu nava. Facilitățile de la clasa 1 includeau o cafea pariziană, ceainerii din grădini, sală de gimnastică, bibliotecă, săli de scris și de lectură, frizerie, adăpost pentru animale de companie, lifturi, camere de fumat și o piscină încălzită și mai multe altele. Muzicienii au cântat timp de 2 ore și 5 minute în timp ce nava se scufunda.
Cu 14 ani înainte ca Titanicul să se scufunde, Morgan Robertson a scris novela The Wreck of the Titan. Era o poveste despre cum imensa și nescufundabilă navă Titan se lovește de un iceberg în nordul Atlanticului. Atât Titanicul cât și fictivul Titan nu au avut suficiente bărci de salvare pentru miile de pasageri de la bordul acestora. Dacă ți-a plăcut videoclipul, dă-i un share și abonează-te la canalul meu. Eu sunt Avion cu Motor și ne auzim curând.